Introducere în formulare, tagul form. Ne propunem să discutăm despre structura generală a unui formular, deci tagul form, atributele formularului și conținutul formularului. Ați vizitat un blog, ați intrat pe o rețea de socializare, ați încercat să cumpărați un produs online. În toate aceste cazuri și nu numai, ați fost întâmpinat de o pagină web care conținea un formular. După completarea diverselor date pe care le-a cerut acel formular, ați putut cumpăra produsul sau ați putut avea acces la mai multe informații de pe site-ul respectiv. Pentru a putea salva datele unui utilizator și pentru a le trimite mai apoi într-o bază de date, aveți nevoie de un formular. În această parte a cursului ne vom concentra pe partea de creare efectivă a unui formular și adăugarea lui într-o pagină HTML. Ulterior vom vedea și cum vom putea stiliza un formular folosind CSS-ul și, de asemenea, cum putem adăuga funcționalitatea acelui formular folosind JavaScript. Să vedem care este structura generală a unui formular. Tagul form în HTML este folosit deci pentru a crea un formular. El este o zonă în care utilizatorii pot introduce și trimite date către serverul web pentru procesare ulterioară. Formularele sunt folosite frecvent pentru colectarea informațiilor de la utilizator, cum ar fi date personale, comentarii sau informații de autentificare. Așa cum v-am obișnuit deja, pentru o înțelegere mai bună a explicațiilor, intrăm direct în codul HTML. Am creat o pagină HTML simplă pe care am denumit-o exemplu de formular, în care am adăugat un titlu și un tag form gol. Dacă vizualizăm pagina în browser, vom observa că este vizibil doar tagul de titlu, prezentat cu ajutorul tagului H1. Acest lucru se datorează faptului că elementul form declară doar formularul HTML. În interiorul lui se introduc informații suplimentare. Să presupunem că dorim să construim un formular de login, de autentificare într-o pagină HTML. Începem cu introducerea formului. În interiorul lui vom adăuga numele userului și elementul de input în care el să introducă datele de logare. Elementul input va fi un element de tip text. Cu ajutorul lui vom crea un câmp de introducere text. Elementul input nu are etichetă de închidere. El este precedat de elementul label, care este asociat cu un câmp de introducere text. Atributul prezent aici în elementul de tip label este for username. Această valoare trebuie să fie identică cu ID-ul elementului input asociat pentru a face legătura între etichetă și câmp. ID-ul elementului input este tot username, este un identificator unic care se folosește pentru a asocia eticheta label cu câmpul de introducere a textului. Pe lângă acest ID username, inputul mai are și un name username, care va fi trimis împreună cu valoarea introdusă atunci când formularul este trimis către server. Dacă vizualizăm în browser formularul nostru, vom avea o casetă de text în care putem introduce numele userului. La finalul liniei de input am adăugat o etichetă de salt la linie nouă, o etichetă de tip inline, care asigură că următoarele elemente vor fi plasate pe o linie nouă. În acest caz, acest element de trecere pe linie nouă este folosit doar pentru o minimă formatare a formularului nostru. După ce userul introduce username-ul, îi se va cere să introducă parola, presupunând că formularul nostru de autentificare solicită doar numele și parola pentru ca userul să se poată loga în pagina noastră HTML. Din nou avem o etichetă de tip label cu for password, la fel cu ID-ul password din câmpul input, iar de data aceasta inputul este de tip password pentru că în el se va introduce parola userului. În final, pentru ca formularul nostru să poată fi trimis la server, avem nevoie de un al treilea input de tip submit, la care i-am dat noi valoarea send și care, în momentul în care vom da click pe butonul send, va trimite la server datele introduse în inputurile nume și parolă. După cum putem observa în acest formular, în partea de sus este introdus atributul action, care este necesar pentru a se indica URL-ul către care se vor duce datele din formular pentru a fi procesate. Să zicem, de exemplu, save. Linkul introdus trebuie să fie introdus între ghilimele și să fie o cale validă către un server sau către un script. Sigur, în cazul nostru este doar un link demo. Pe lângă acest atribut, formularul poate să admită și atributul target, care specifică în ce fereastră sau cadru va fi afișat rezultatul trimiterii formularului. De obicei, acest atribut este setat la blank, _ pentru a deschide rezultatul într-o fereastră nouă. Dacă lucrăm cu date, dacă formularul nostru trimite date încărcate în fișiere,
vom putea introduce un atribut EncType multipart form data, de exemplu. Și nu în ultimul rând, formularul are nevoie de un atribut method care să specifice metoda HTTP care va fi utilizată pentru a trimite datele către server. Cele mai des utilizate metode sunt GET și POST. Noi vom alege metoda POST. Dacă valoarea este POST, atunci formularul va putea trimite spre prelucrare date sensibile, de exemplu parole, cum este cazul nostru, pentru că ele nu sunt atașate la URL-ul cererii și nu sunt vizibile în mod direct în bara de adrese a browserului. În schimb, acestea sunt încapsulate în corpul cererii HTTP. Folosind această metodă, datele nu sunt vizibile în URL-ul cererii, deci sunt mai protejate. Cu toate acestea, este important să înțelegem că chiar și atunci când utilizăm metoda POST, datele nu sunt complet ascunse sau criptate. Ele pot fi interceptate de către atacator sau de către persoanele neautorizate, mai ales dacă conexiunea nu este securizată prin HTTPS. Deci, dacă vizualizăm formularul nostru de autentificare în browser și introducem un nume și o parolă, în momentul în care dăm click pe Send, datele vor fi trimise către server, iar în URL-ul cererii nu vor apărea datele senzitive. Dacă schimbăm metoda în GET, atunci datele formularului sunt atașate la URL-ul cererii și sunt vizibile în bara de adrese a browserului. Deci dacă revenim la formularul nostru și introducem numele userului și parola, în momentul în care dăm send, după cum vedem, în URL-ul de sus apare username-ul și parola introdusă de noi. Această metodă poate fi utilizată pentru date non-sensibile și pentru a permite partajarea sau marcarea de către utilizatori a linkurilor. Așa cum am văzut deja, formularele pot conține diverse elemente de intrare, cum ar fi input, text area, select și așa mai departe. Acestea sunt folosite de utilizatori pentru a introduce diferite tipuri de date. De asemenea, pot include etichete folosind tagul label pentru a descrie scopul sau întrebarea asociată cu fiecare element de intrare. Tagul input, despre care am vorbit deja, este un element de intrare foarte versatil. Este utilizat însoțit de atributul type care poate lua mai multe valori, cele mai utilizate fiind text, pe care l-am văzut deja pentru introducerea de conținut sub formă de text, username, nume, prenume, localitate, țară și așa mai departe. Poate să aibă valoarea password pentru a introduce parole, poate să aibă valoarea submit pentru a crea un buton de trimitere a formularului. Acest buton va trimite datele introduse în formular către locația specificată în atributul action al elementului form, lucru pe care l-am văzut și în exemplul nostru. Atunci când utilizatorul apasă butonul submit, browserul trimite o cerere HTTP către server, iar serverul poate prelucra datele și să întoarcă o pagină sau un răspuns în funcție de logica specifică a aplicației. Reset este un buton de resetare care resetează toate câmpurile formularului la valorile lor implicite. Checkbox poate fi folosit pentru adăugarea de casete de selectare, de obicei un mic pătrățel în care se poate bifa ceva. Sunt folosite, de exemplu, la răspunsurile posibile la o întrebare dintr-un test. Number este folosit pentru adăugarea de numere, vârstă, număr la pantofi, număr de casă, număr de telefon și așa mai departe. Button pentru adăugarea de butoane cu o anumită valoare, de exemplu save, edit, new, send și așa mai departe. Radio pentru adăugarea de butoane radio care descriu un set de opțiuni înrudite. Selectarea este posibilă pentru un singur buton din grup, poate fi folosit, de exemplu, la întrebări care acceptă doar un singur răspuns. Apar de obicei ca mici cerculețe goale când nu sunt selectate și pline sau evidențiate când elementul este selectat. Input de tip hidden este folosit pentru a include un câmp de intrare ascuns într-un formular HTML. Datele introduse aici nu sunt vizibile de către utilizator, dar sunt trimise spre validare și prelucrare împreună cu restul datelor din formular atunci când formularul este trimis către server. În formularul de login pe care noi l-am creat, am folosit 3 feluri de inputuri. Inputul de tip text pentru username, inputul de tip password pentru parolă și inputul de tip submit pentru send. Dacă avem nevoie de informații de tip text de o lungime mai mare, folosim în interiorul unui formular tagul text area. Acestui tag îi se pot atribui câțiva parametri sau câteva atribute. Atributul rows pentru a specifica numărul de linii de text vizibile în câmpul text area. Cu cât este mai mare această valoare, cu atât câmpul va admite un conținut mai lung. Calls pentru a specifica numărul de caractere vizibile pe o singură linie în câmpul text area. Cu cât este mai mare această valoare, cu atât câmpul va fi mai lat. Și name, care specifică numele câmpului și va fi utilizat pentru a identifica acest câmp în momentul procesării formularului pe server.
Revenim în codul HTML și în interiorul formului introducem un tag de tip TextArea. Inițial el vine cu name, îi vom introduce name-ul command, de exemplu, ID-ul command și vine cu 30 de coloane și 10 linii, lucru pe care îl putem modifica dacă avem nevoie să modificăm acest lucru. Și aici vom introduce un text. Dacă vizualizăm formularul nostru în browser, vedem TextArea command cu textul introdus în interiorul ei. Dacă dorim să arate puțin mai bine, îi spunem că poate admite 50 de coloane și 10 linii. Sigur, este un formular extrem de simplu, doar am vrut să exemplificăm cum introducem o TextArea. În afară de elemente de tip input și elemente de tip TextArea, în interiorul unui formular pot fi introduse și elemente de tip select. Tagul select poate fi adăugat dacă este nevoie ca utilizatorul să opteze pentru o anumită opțiune. Tagul are atașat și el niște atribute, atributul name pentru a putea fi identificat în momentul procesării informațiilor pe server. În interiorul lui se află o listă de opțiuni redată prin folosirea tagului option și acest tag, la rândul lui, poate avea atributul value, care reprezintă valoarea care va fi trimisă către server atunci când utilizatorul face o selecție. Ne întoarcem în codul HTML și introducem un select, al cărui name să fie cărți, ID-ul books și în interiorul lui să avem 3 opțiuni. Dacă vizualizăm formularul în browser, vom vedea cele 3 opțiuni, matematică, informatică, engleză, care pot fi selectate după dorința utilizatorului. Am creat deci 3 formulare simple, un formular de autentificare în HTML cu elemente de intrare pentru nume de utilizator și parolă, un formular pentru primirea unor comentarii folosind TextArea și un formular cu o selecție de manuale dintr-o listă dată. În concluzie, formularele reprezintă o parte importantă pentru o pagină HTML. Ele oferă posibilitatea interacțiunii utilizatorului cu pagina sau site-ul și furnizarea de informații către site-ul web. Un formular în HTML admite diverse elemente de intrare precum input, TextArea sau select. Formularul poate include diverse atribute cum ar fi action, indicând locul unde vor fi trimise datele, și metod, care specifică metoda HTTP pentru trimiterea datelor către server. Formularul se recomandă a fi stilizat folosindu-se CSS, iar funcționalitatea se poate adăuga cu ajutorul JavaScript.